Acum se tot perfect. Super. Super. Găini. De tot timpul le încurc. Care sunt prepelițe? Astea sunt prepelițe? Puternici. Astea sunt Prepelițe puternice? foarte mică. E cam cât un graure. Și de încă una acolo. Mai mare, observi? Mai luminos. Da. Cum Le fuge. păzește și le cheamă. De fapt, de la a fost sunet de atenționare. Exact. Nu, că fuge. Mai este tot și rece, da? Asta, mă, Dilan cules cu mânuța mea de pe câmp. Ce facem aici? Mai încep cu jurăturile. Ce? Că după aia devine compromisător, știi? Ajung la DNA. La DNA-ul familial, știi? Dreapta i-am pus și pe 10, 8, 9, 10 rame. La ce era ieri, vă spun. Exact, E dulce amărui, e dulce amărui. Are parfumul de... Da, prunul. De prun. Da, floare de prun. O vindeți Și pe asta? poate ceva aprins și de măr. Poate floare de măr. O vindeți? Bine, vă dau. Să-mi spuneți cu bine la faceți un preț. Vorbesc serios. Deci are așa parfum de... Vreau să o duc fetelor. Da. Eu fiind mai de la deal, pentru mine, și de la Telegaj, unde se fac pruni. Și acolo e exact mirosul. Telega de Prahova. Am trecut până... Telega, am fost în excursie. Asta știi ce înseamnă? Da, că e mama pe aici. Sau s-a pierdut. E curăț. S-a pierdut. Ducem mistețul acasă? Da, eu îl duc acasă să-l cresc. Da, vezi că... Și eu cred că e bolnav. E bolnav. După... E abandonat sigur de mama, sigur 100%. Ce mici, mă, ce jucărie de mistreți, incredibil. Băgule, nu scăpa. Turambar și mistreți în pădure. Ce simpatic. Și măsa. Păi sunt prea mulți oameni aici, mă, e pierdut. Să-și fac să deschidă gura. Hai. Hai că țin eu, hai că țin eu. Și deschide gura ca să-i torni în gât. Dar ce colte are. Gata, poți să-i dai drumul? Hai. Așa, mami.